Bine v-am găsit, dragi prieteni, la o nouă ediție a emisiunii Panorama. Sunt Cătălin Aclad, împreună cu Daniel Muraru. Bună seara și bun venit! Salut, Cătăline! Te salut și pe tine și pe telespectatorii noștri, ca de fiecare dată. Subiecte interesante, ca de fiecare dată și astăzi. Vorbim, hai să începem cu ce? Cu coronavirusul. Cu ce vrei? Că, mă rog, e de actualitate. Câte sunt cazuri? Începem cu coronavirusul, pentru că veștile sunt chiar îmbucurătoare, dacă e să ne raportăm la ceea ce se întâmplă, în special în județul Neamț, că ne interesează în primul rând ce se întâmplă în județul Neamț. 1765 de cazuri confirmate până acest moment, de la începutul pandemiei, față de 1764 ieri, deci în 24 de ori un singur caz de infectare cu noul coronavirus SARS-CoV-2, ceea ce este, zic eu, mai mult decât ok. La nivel național a fost un plus de 733 de cazuri de ieri până astăzi. Cam la jumătate față de media ultimilor zile, am putea spune, peste 1000 de cazuri. La jumătate, dar la jumătate au fost și testările. Și de aici rezultă o rată a infectărilor destul de ridicată. Să știi că rata e în creștere. Un singur caz, dar este în creștere, domnul Cătălin, ca să spun telespectatorului să nu se sperie. Bine, mulți dintre ei mulți nemțeni sunt în vacanță pe undeva. Nu, muzai. Prin țară. Aceste cazuri sau aceste confirmări vin ca urmare a testărilor celor care merg la spital din diferite motive, în primul rând că se simt rău, da. Pe urmă mai sunt românii care pleacă în vacanțe, în străinătate, în țări unde este cerut acest test, să fie acest test negativ, dar cam pe aici stau lucrurile. Eu nu cred că ar trebui să ne îngrijorăm atât de tare. Bine, trebuie să ne îngrijorăm atunci când ne gândim la cei care nu păstrează distanța socială și care nu țin cont de măsurile pe care ar trebui să le respecte, zic eu, că nu este foarte complicat, dar gândindu-ne sau la faptul că doar avem aceste date ca urmare a celor testați că merg la spital, că se simt rău și a celor care merg în concediu, vor să meargă în concediu, nu cred că e dracu atât de negru. Am văzut că în Italia creșterea cazurilor este dramatică, câte 100 la zi, 300, 400, 500, 600 au fost, deci creșterile cu 100. În Germania, ai văzut că în Germania chiar județul Neamț este dat pe listă la consemn. Dacă vii din județul Neamț, nu ai intrare în Germania. Da, sau, mă rog, ceea ce mi se pare nedrept. Faci controlul au de fost rigoare. Câteva cazuri, ce drept, 40 de cazuri acum câteva zile. A mai fost focarul de coronavirus de la căminul de bătrâni Rosnov, când la fel a sărit numărul undeva la 40 și ceva în ziua respectivă. Nu cred că e cea mai bună sau suntem tratați așa cum trebuie în condițiile în care numărul nu este foarte mare. Trebuie să ne raportăm și la numărul de locuitori din județul Neamț. Avem undeva la 500 și ceva, dacă nu mă înșel, cam 500 și ceva de mii de locuitori în județul Neamț. 40 de cazuri chiar nu reprezintă foarte mult. Dar nu știu, cred că pentru unii este un motiv acest COVID-19 de a ne mai impune niște restricții de intrare în țările lor. Poate unii justificați și mă refer aici la Grecia, dar în cazul Germaniei eu zic că măsurile luate împotriva cetățenilor români nu sunt deloc justificate. Da. Bun, prin Danemarca, dacă nu mă înșel, lucrurile stau și mai rău în sensul că ești obligat, din câte am înțeles, să prezinți niște documente privind șederea ta acolo, adică nu mai circul ca un cetățean liber. Bă, mă duc în Danemarca să ce? Să mă plimb. Bine, dar e pandemie. Păi, pandemie, mă duc pe riscul meu până la urmă. Așa intri sau ți se impune să prezinți niște documente, că ai unde să locuiești și să stai în carantină în anumite țări și așa mai departe. Dar, până la urmă, dat fiind faptul că la capitolul date, România e undeva în top infectărilor, privind numărul de persoane infectate la 100 de mii sau milionul de, cum raportează ei, cum calculează, la milionul de locuitori. La 100 de mii. Sute de mii. Unora probabil că le este teamă și au măsuri de precauție. E dreptul lor, în fond și la urma urmei. Dar eu cred că și România trebuie să înțeleagă că, iată, ni se întâmplă ceea ce ni se întâmplă și din cauza noastră. Hai să avem puțină grijă și lucrurile o să se îndrepte. Pentru că foarte mulți români trebuie să mergă la muncă în străinătate. Foarte mulți români vor veni acasă, au venit și încă vor mai veni acasă pentru a-și rezolva diverse probleme la documente, să-și vadă părinții, copiii și așa mai departe, pierd timp. Pierd timp și când vin în țară,
pentru că vor fi nevoiți, în cazul în care vin din zonele alea roșii, să stea puțin pe acasă, da? Vor pierde timp și când se vor întoarce, la fel că vii din, o să se spună că vii din România, unde e focar de coronavirus. Deci sunt niște lucruri care ne afectează, dar cum suntem egoiști și ca nație, da, și ca rasă, puțin ne pasă nouă că dacă noi nu mergem în străinătate, de ce să luăm noi măsuri de precauție? Lasă, bă, ascultăm vocile celor care declară că e vorba de o prostie cu acest coronavirus și ne vedem de treabă. Până când nu. Eu exact am văzut imaginile din weekend de pe la mare și n-am înțeles ce prilej de petrecere au fost așa prin cluburile de pe litoral cu ocazia, mă rog, sărbătorii Adormirii Maicii Domnului. Am văzut niște petreceri devastatoare. Nu știu, eu nu sunt așa convins că dacă scade numărul, repet, au scăzut foarte mult și testările. Deci rata continuă să fie destul de mare, e în creștere, da? Eu sper să nu fie așa, dar se anunță valul 2. La orizont se anunță valul 2, cum merg lucrurile și prin alte state. Cu toate acestea, campania electorală văd că merge în pas vioi. Păi, campania electorală, încă n-am intrat oficial în campania electorală, mai avem câteva zile, dar suntem în perioada de pre-campanie. Mai degrabă în România, dacă e să ne raportăm la legea electorală care funcționează, se aplică în momentul de față, îți faci campanie electorală pe bune înainte de, în afara programului sau perioadei prevăzută de lege. Acum e perioada de pre-campanie când este liber la tot felul de la afișaj stradal, la tot felul de acțiuni pe care poți să le faci lejer, condițiile în care, în momentul în care vom intra în campania electorală, multe astfel de acțiuni vor fi interzise. O să zboare. Credeți dumneavoastră că cei care, de exemplu, candidează acum de pe poziții, nu? Primari și mai candidează, fac campania în afara orelor de program? Păi cred că nu se ocupă de absolut nimic. Asta cu totul altceva, pentru că ei își fac, oricum primarii în funcție își fac campanie de când sunt instalați, au fost instalați în acest nou mandat și mă refer la tot felul de declarații, tot felul de materiale care apar în presă periodic, pe bani, bineînțeles. Ei prezintă activitatea, succesele, marele realizări ale primăriei ca fiind ale lui, dar scopul este acela de a-și face reclamă și a le arăta oamenilor că este un bun gospodar și merită să fie ales. Și Consiliul Județean, deci consilierii sunt trecuți în... Da? Cu toate că ăia votează... Consilierii județeni că nu sunt băgați în seamă sau ce vrei să spui, că nu sunt... Sau ăia locali, consilierii locali, da? Da. De fapt ăla conduce, nu? Da, Consiliul și primarul pune în aplicare. De fapt ăla conduce, dar... Ăla e organismul conducător. Nu se întâmplă așa cum multe lucruri, da. Nu se întâmplă cum ar trebui să întâmple în România. Asta, apropo de publicitatea pe care și-o fac mulți primari nemțeni și numai primari nemțeni pe banii publici, am văzut recent, de exemplu, la primarul de Alexandru cel Bun, Ion Rotaru, care s-a înregimentat în PNL, am văzut 1000 de lei marcă banul, cum zice romanul, bani marcați la un post de radio din Piatra Neamț, pentru a prezenta realizările comune. Bă, da, te-ai trezit la jumătatea lunii august, când ai un pas până în campanie electorală ca tu să prezinți, e și lipsă de bun simț. Nu este fair play, adică bine, o să zic că bă, vrei fair play în politică. Nu vreau fair play în politică, dar am dreptul să sper la bun simț în politică, pentru că altfel nu o vă scoate la liman. Pentru că dacă tu vii cu 7 zile, 8 zile înainte de a intra în campanie și îți prezinți realizările pe banii comune, comunității, pe banii primăriei, că nu-s banii primăriei, că primăriile n-au tiparniță de făcut bani, banii sunt ai comunității. E o lipsă de bun simț din punctul meu de vedere. Adică, în primul rând, ești furban și de la ceilalți contracandidați, pentru că și aia cotizează la bugetul local. Nu e echitabil. Tu faci reclamă cu banii primăriei și aia vin cu bani de acasă. Bine, și recuperează. Dar tu, asta eu aici am spus-o de fiecare dată. Ta, da, asta se numește campanie electorală. Mă rog, de asta erau bune cele două tururi. Nu e mascată, că cineva m-a sunat azi. Instituționalizată se numește. Campanie instituționalizată. Deci tu vii și spui că, domnule, uitați, eu sunt primar și fac conferințe de presă, da? Ăla ce să spună de pe margine? Adică și aici ar trebui puțin
Da, mă rog, în politica românească... Una e să faci o conferință de presă, să prezinți un eveniment anume, știu eu, o investiție, ceva ce se întâmplă atunci, că mi se pare absolut normal. Băi, asta e, tu ești primar și s-a întâmplat ceva în mandatul tău, chiar în apropierea campaniei electorale. Asta nu înseamnă că treci cu vederea și nu prezinți evenimentul respectiv. Dar nemernicia este alta atunci când vii și prezinți realizările pe care realizările tale în cei 4 ani de primar, cu o săptămână înainte de campanie sau chiar în campania electorală, pentru că au fost multe astfel de situații. Mi-aduc aminte, se publicau, se tipăreau mii, poate zeci de mii de ziare cu realizările primăriei sub mandatul nu știu care și pe la Roma și pe la Piatra Neamț, pe banii comunității, pe banii oamenilor. Dar oamenii, dacă au alte preocupări, nu înțeleg și probabil că mulți dintre ei nici măcar nu vor să mai înțeleagă ce se întâmplă cu banul lor și merg așa pe ideea că lasă-mă că ăla vorbește mai frumos, ăla e cu Doamne, Doamne, uite ce frumos vorbește de grădina Domnului, uite Adam și Eva, extraordinar, Sodoma, Gomora, tot felul de comparații, cât de rău e într-o parte, cât de frumos este la noi, partid, la aia e cumplit. La iadul și la noi e... Oamenii noștri sunt cei mai performanți ai lor. Bine, vii și cu niște argumente când spui că oamenii sunt performanți. Că văd că în perioada asta se vorbește foarte mult despre performanță, despre proiecte, banii europeni. Păi da, eu zic că cel puțin primarii care sunt în funcție ar trebui să vină să spună, bă, ce bani europeni ai atras. Povești de genul ăsta că avem proiecte, eu aud în fiecare lună și noi auzim în fiecare lună că mai avem un proiect. Mă, una e să ai un proiect, să încerci să obții bani și alta să obții banii, că e foarte greu și să duci la bun sfârșit proiectul respectiv. Pentru că chiar dacă ai primit o finanțare pe un proiect, indiferent despre ce lucrare este vorba, nu poți să spui că este un succes decât în momentul în care ai pus punct. Adică... primești ultimul bonus european și ăia de la Uniunea Europeană spun, da, domnule, ești ok, n-ai furat, e în regulă, ai făcut o lucrare bună, pentru că trebuie să se face sub supravegherea lor. Așa că te trezești și spui, da, am primit nu știu câte milioane de euro să reabilităm nu știu câte mănăstiri. Ca idee, bine, nu ține de administrația publică locală aici, dar te apuci de treabă și nu faci nimic bun și te mai trezești cu niște corecții financiare, adică cu niște bani pe care trebuie să-i dai și de regulă îi dă tot statul român, dacă e să vorbim. Uite, de zona apropo asta, că ai spus lucrul ăsta, trebuie să spunem telespectatorilor noștri că guvernul Dragnea, la vremea respectivă condus de Liviu Dragnea, a scos auditul obligatoriu, da? Știți că banii europeni vin pe tranșe, da? Nu-ți dă aia că vrei tu să faci o școală și îți dă toți banii. Nu, ți-i dă pe tranșe. La fiecare tranșă, nu, se făcea câte un audit obligatoriu. Acum, în perioada PSD, așa, eu nu zic că e rău sau e bine. Poate s-a avut în vedere faptul că în felul ăsta vin banii mai repede, nu mai stăm să mai analizăm și... dar noi în România am văzut ce s-a întâmplat și ce se întâmplă și poate o să vorbim azi, dar săptămâna viitoare o să vorbim mai mult despre raportul Curții de Conturi. E bine, scoțându-se aceste audituri, domnul Daniel, o să ne crucim peste 4 ani sau când or veni ăia de la Uniunea Europeană, că ea vin să controleze banii, ăia nu chiar stau să doarmă și să aibă încredere în fiecare primar sau în fiecare, eu știu. Apropo de ce spuneați dumneavoastră de banii europeni, eu un singur primar în România am văzut care a făcut un lucru pur și simplu normal, ca să nu spun da, altfel, pur și simplu a prezentat echipa care lucrează în primărie la aceste proiecte. Toți primarii din România, ei se împăunează cu aceste realizări, da? Dar în spate sunt niște oameni care lucrează, da? Primarul de la Oradea i-a prezentat pe cei de la... din echipa cu care lucrează, sunt 18 oameni acolo care lucrează la proiecte europene. Eu am vorbit cu la Piatra Neamț, nu la Piatra Neamț, în altă parte am vorbit cu cineva, a spus, dom'le, nu primim niciun sprijin de la primar, nu avem nicio, da, că ai nevoie de niște, da, nimic. Din motivul ăsta va fi foarte ușor pentru cei care se află în funcție să mai acceadă la un mandat. Cei care sunt... Bine, că e nedrept. Asta este legea și legea agreată atât de către cei de la PNL cât și de cei de la PSD și anume alegerea primarului din primul tur și a președintelui de Consiliul Județene. Este o mare nedreptate. Nu există în primul reprezentativitate. S-au făcut calcule. Peste calcul, într-adevăr, există posibilitatea ca un primar, o localitate să aibă un primar cu 15% din voturile valabile exprimate. Stimați respectatori, știți care a fost explicația? Băi, nu mai putem să mai facem lucrul ăsta, pentru că în turul 2
toți ceilalți se coalizează împotriva primarului actual. Așa și? Așa și? Și primarul actual poate să coalizeze? Nu este o regulă. Datele, într-adevăr, datele statistice indică faptul că cei mai mulți primarii în exercițiu au pierdut în turul 2 al alegerilor și probabil cu siguranță și cei de la PSD și de la PNL au spus, bă, nu riscăm treaba asta pentru că există posibilitatea ca la alegerile din 2020 să intre în turul 2, fie unul de la PSD cu unul de la USR, fie unul de la PNL cu unul de la USR, să piardă, așa că asta a fost logica lor. Băi, ce facem? PSD și cu PNL știam, o să dăm din primul tur, pentru că unde aveți voi primari, sigur vi scoateți în procent de 90%, unde avem noi primari, sigur îi scoateți și noi procent de 90%. Și fiecare e mulțumit câteva cu cât are. Exact. Și a fost lovitura dată celor de la USR și altor partide mici. Da, partidul mici. Pro-România, ALDE nu mai intră la socoteală. ALDE oricum cred că va fi istorie cât de curând și nu e asta o tragedie, trebuia să fie istorie, numai cum mă gândesc la ce oameni sau câțiva dintre oamenii care s-au plimbat pe acolo, pe MP-ul, în fine. Dar apropo de fondurile europene, și faptul că nu există, nu e corect să fie ales primarul din primul tur. Există riscul să te trezești că ai un primar cu 15% voturi. Procent, ca și procent din voturile exprimate, ceea ce nu este normal. Dacă ai 20 de candidați, că există posibilitatea să ai și independenți. De asta zic că există, într-adevăr, posibilitatea să ai un primar într-o comună care a primit doar, a avut un scor de 15%. Pe ce reprezentativitate are acel primar? Cum să te reprezinte, o să reprezinte o comunitate, un primar care a fost ales de 15% din cei prezenți? Atenție, nu vorbim din tot electoratul. Doar din cei prezenți. Asta înseamnă undeva, dacă e 50% prezență de vot, 7,5%. Aia nu e reprezentativitatea. Aia e o bătaie de joc la adresa a ceea ce înseamnă administrație publică locală. Asta e o problemă pe care n-au corectat-o. Și nici nu o să o corecteze foarte repede, așa cum și-au bătut joc de noi și cu anularea pensiilor speciale. O bătaie de joc cum n-a văzut nimeni, dar noi cum suntem obișnuiți să fim bătaia lor de joc, o să-și bată joc și o să le meargă fără doar și poate. Apropo de fondurile europene, mă uitam și mă gândeam și așteptam să văd, dar toate administrațiile principale, ca și ar fi frumos, hai să zicem, ne referim la orașe, în primul rând, administrațiile publice, hai să vedem foarte clar, spunem ce proiecte a implementat în ăștia 4 ani și poți să vii pe căprării, să spui, domne, suntem în faza de, acum l-am trimis la evaluat. Ăsta a fost evaluat, a fost respins, a fost acceptat. Suntem la un pas de finanțare. Ăsta a fost finanțat, ăsta este în derulare, ăsta a fost finalizat. Așa ar fi onest față de cetățenii acestui țări să se procedeze. Fiecare primar, fiecare președinte de Consiliul Județean. Păi nu știu, Consiliul Județean Neamț, sincer, nu știu cât de multe fonduri europene, câte proiecte cu fonduri europene a avut în ultimii 4 ani. Cert este că cu fonduri guvernamentale, Consiliul Județean Neamț a obținut foarte mulți bani, a adus foarte mulți bani de la bugetul național, în detrimentul altor județe. Ceea ce iar nu este normal. Adică dacă tu ai o prietenie cu Dragnea și cu guvernul PSD, faci parte din guvernul care trebuie, știu că românii și ne înțeleg să zică, lasă-vă că a adus bani la noi. Da, dumneavoastră, a dus bani la voi, dar la Vaslui, Vaslui a rămas fără bani de drumuri. Iașu a rămas fără bani de drumuri. O a dus-o băgată în drumul ăla de la, asta declarație făcută de ministrul Bode, că în drumul de la Poiana Largului la Bicaz, 44 de kilometri, nu vorbim acolo de modernizare drum, vorbim de reabilitare a acelor puncte de calamitate, vreo 74 de puncte, acolo s-au băgat sume exorbitante, zeci de milioane de euro. Și într-o conferință de presă la Vrancea, ministrul Bode a fost întrebat de un jurnalist, domnule, de ce în județul Vrancea s-au asfaltat doar 5-6 km de drum? Și Bode a zis, domnule, pentru că toți banii, 90% din bugetul Direcției Regionale de Drumuri Nord-Est, DRDP Iași, Drumul Regional de Drumuri și Direcția Regională de Drumuri și Poduri Iași, 90% din fonduri Iași pe infrastructură, imediat vorbim, deci 90% din aceste fonduri au fost canalizate și au fost băgate în acel proiect. Și discutăm acum și despre proiectul ăla foarte repede. DRDP Iași gestionează tot ce înseamnă infrastructură rutieră, modernizare, reparații și așa mai departe. Sunt 8 județe. Iași, Suceava, Botoșani, Neamț, Bacău, Vaslui, Galați și Vrancea. Da, 8 județe. Deci, atenție, de să lași 7 județe de izberiște, să dai dintr-o 100 de milioane doar 10 milioane pentru 7 județe și 90 de milioane să-i bagi într-un proiect. Dar acum, cu multe semne de întrebare de la Neamț, plecând de la evaluare. Acum în campanie, pentru că ne întoarcem în campanie,
Da? Acum în campanie asta poate fi folosit ca un atunu și putem veni și spune, domnule, am adus cei mai mulți bani din istoria județului Cătării. Neamț pe drumuri. Poate să spun într-adevăr că aduce mai mulți și bani. Și cetățeanul votează. Și să voteze. Scopul nostru în viață, vorba aia, scopul nostru de jurnalist nu este de a-i convinge pe cetățeni să voteze într-un fel sau altul. Scopul nostru este acela de a prezenta lucrurile așa cum sunt ele, iar cetățeanul nu are decât să voteze. Nu se spună votează sau nu votează pe Arsene sau votează, nu votează pe Cosman Ciuc. Fiecare dintre noi avem ceea ce se numește creier, putem avem informații o căruță, citim pe Facebook, citim publicații, vedem ce a făcut unul, ce a făcut altul, cine e mai bun, poate e mai bun ăla de la USR, poate mai bun ăla de la PMP. Din punctul meu de vedere, niciunul nu e bun, ca să spun așa, de altă discuție, pentru că nu e bun pentru că așa se desfășoară campania și așa se face politica în România. Se face o presiune, e o presiune fantastică acum. Sunt echipe de campanie din care fac parte 10, 15, 20, 100, 1000 de oameni, depinde și de partid și de candidat, iar ăia care vor câștiga vor avea niște datorii. Adică, bă, asta e. Trebuie și ei băgați undeva, nu? O campanie, ți-am dat bani, că de aici pleacă. Ți-am dat bani, ți-am muncit, ți-am lipit și afișe. Nu am lipit afișe, dar am umblat cu tine prin oraș. Și uite, am împărțit flyere, am împărțit soare, pixuri, am prin mai soare, departe. Dă și mie o funcție, dă și mie o funcție ăla. Deci o funcție, dă-și lui nevastă mea, dă-mi și un contract de la primărie, dă-mi și un contract. Deci modul de a-ți face politică în România este unul profund greșit și tocmai de aceea se întâmplă ceea ce se întâmplă. Indiferent de cine va ajunge la putere, că e de la USR, că e de la PMP, că e de la PSD, că e de la PNL. Presiunile astea nu o să lipsească. Și mulți vor ceda și vor ceda pe bune, pentru că, în fond și la urmă, un primar nu este obligatoriu și președinte de organizație. O să vină ăla de la județ și o să-i dea cu... O să dea cu crucea peste el și zic, dar ce faci, bă? Păi da, mă sună ăștia că au fost alături de tine, mă, te-au ajutat, poate au dat și un ban din buzunar, o sponsorizare, să cumpere pixuri. Ai ajuns primar și acum ești șmecher. Și el n-are ce face, pentru că îi retrage sprijinul, nu îi retrage sprijinul politic. Poate să se blocheze proiectele. Tare mă îndoiesc. Tare mă îndoiesc în ședință sacul... și el, bine, de suferit suferă tot oamenii sacul care pot să la fund. Deci banii, domnul Daniel, dacă telespectatorii noștri ar ști cu adevărat, sau noi dacă am ști cu adevărat care e situația țării, am stat și ne-am gândit foarte mult cum, ce și dacă am merge la vot. Dumneavoastră a spus că cea mai mare măgărie ar fi aia cu pensiile speciale. Eu vin și spun că... Nu, una dintre ele. Una dintre ele. Altă mare măgărie sau altă mare josnicie la care ar trebui neapărat să se renunțe cât mai repede. Și anume, partidele politice primesc bani de la buget, dar nu așa. Primesc bani la greu. Știți cât primește PSD? 11 milioane de lei. E subvenția pe care statul român o plătește. Știți cât primește Pro-România și el nu a participat la alegeri? Și aici mi se pare ciudat. De ce un partid care nu a participat la alegeri, că s-a învârtit și s-au mai întâmplat cu partide care s-au învârtit ele în timp și au ajuns în Parlament, că și-a făcut asta grup, e? Și-a făcut grup, parlamentar, dar asta nu înseamnă că... Și primește bani de la buget. Dar oamenii ăia nu au fost aleși, într-adevăr, nu ar trebui să primească banii, nu au fost aleși pe lista Partidului Pro-România, care nu exista atunci. Au fost aleși cei care sunt acum în Pro-România, pe listele PSD-ului, PNL-ului, PMP-ului, pe unde au mai fost și au plecat de acolo, s-au dus la Pro-România și au făcut grup și au o căruță de bani. Aici cu căruța asta de bani nu este în regulă, pentru că nu prea există control privind cheltuirea acestor bani și ceea ce spun nu este deloc o poveste și lucruri visate azi noapte. Și știm foarte bine fostul trezorier al PSD-ului ce măgărie. O lua banii, exact, banii PSD-ului, deci și lumea zicea, lumea spunea, Drăghiș parcă, a luat, știu că am fost... Și-a cumpărat o casă și mașină. Am fost anul trecut pe Transfăgărășan și avea, chiar la baza Transfăgărășanului, avea birou de... Cum se cheamă? De parlamentar. Am zis, bă, dă încolo, deci dacă ți-ai făcut birou aici... N-avea voie să-și facă? Acolo, păi, în zonă de... Păi, că el avea timp de... Dar și-a făcut birou. Că nu și-a făcut birou, nu știu să înțeleagă oamenii că și-a ridicat acolo. A închiriat un spațiu. S-a auzit o ușă. Și închirierea spațiilor ăstora este o afacere pentru cei mai mulți dintre parlamentari. Era într-o pentru zonă ei de aia. Era undeva la... Într-o... Cred că era și poate ceva... Era o rudă de-a lui, de-a nevestisii. Nu, era ăstora de la păduri, mă. Era și... Rom Silva, poate. Închiriat de la Rom Silva o... Asta vreau să vă spun. Bani pentru partide. Băi, nu vă supărați.
o să apară, după alegerile astea, o să apară adevărata față. O să vedem criza cu ochii noștri. Domnul Cătălin, într-un fel nu este rău. Un miliard. Domnul Cătălin, într-un fel nu este rău că se dau bani partidelor politice pentru a nu a mai avea ăștia care conduc partidele politice motive să ceară bani. Știi poveștile, dosarele penale, Udrea, Băsescu mai puțin, Blaga, dar și alții, bani pentru partid. Păi ce făceam? Păi n-am luat șpaga șeful, că l-am trimis pe ăla și o duci șpaga la partid, bani pentru partid, că aveam nevoie în campanie electorală și așa mai departe. Și de asta s-a ajuns. De asta s-a ajuns că statul român... Și acum nu se mai dau bani la partid? De asta spun că s-a ajuns la subvenționarea partidelor politice, din cauza că au fost foarte multe astfel de situații de șpăguială pe unii și pe alții, pe motiv că banii trebuia să ajungă la partid, că nu aveam de campanie. Deci au zis, băi, ca să nu mai spuneți că aveți nevoie de bani de campanie, hai să dăm și bani de la buget. Bani de la buget. Și durerea vi se pare normal? Durerea, adică... pe asta vreau să spun că nu mai îmi pierd ideea. Da. Ideea este că controlul pentru privind cheltuirea acestor bani este un control așa de suprafață. Drăghici a picat în primul rând, să nu zică cineva că mai de mine ce a făcut Curtea de Conturi. Nu. Acel domn a picat în primul rând din cauza unei anchete făcute de o publicație centrală, pentru că ziarele, iată, presa are încă mare putere în România, cel puțin pe investigații care sunt prezentate cu probe. N-au decât autoritățile, chiar dacă știu și ascund astfel de informații în momentul când ele au fost făcute publice într-un articol în special, se autosezează, sunt obligați să dea domnul o anchetă. Deci în Newsweek, dacă nu mă știu, a apărut o investigație cu Drăghici care și-a cumpărat din banii partidului casă și mașină și așa. Cum, apropiat deci, PSD? Nu știu de cine e apropiat. Cele mai multe publicații acum sunt apropiate de ea care dau bani. Asta e altă discuție. Sunt puțini cei care încă mai rezistă și stau pe baricade și nu se uită nici în stânga, nici în dreapta, dar e altă discuție, cum spuneam. Deci, tocmai de aia s-a ajuns la Drăghici, dar Drăghici, câte un Drăghici există în fiecare partid. Eu discutam cu cineva și nu o să dau nume, chiar l-am întrebat și normal, fiind o discuție neoficială, zic, băi, vă ajută cineva de la București, vă ajută cu vreun bănuț, că e un partid care primește subvenții. Să vă plătiți și voi un sediu, o chestie pe aici, și că niciun ban. Deci sunt sume foarte mari, gestionate, atenție, din contră, zice, cer bani din teritoriu. Deci unii ne simțim, să nu generalizez, da, de la București, care sunt șmecherilor, pe lângă faptul că ei gestionează o căruță de bani pe care îi primez la stat, da, genul 11 milioane de euro, sunt unii dintre ei care mai cer bani în teritoriu, bă, cotizații, pe ăla să plătească nu știu cât, ăla să plătească nu știu cât, bă, stai puțin. Nu, tu, da. ce faci? Unde se duc banii ăștia? Tu ce faci cu 11 milioane? Eu să mă întreb și pe dumneavoastră. Ce faci cu 11 milioane de euro, poți să-mi spui și mie, dar are cineva curaj într-un partid politic? Păi, nu are curaj, pentru că, mă, normal, dacă ridică problema asta într-o ședință, o să-l dea afară. Bă, da, măcar ești rău, vino pe Facebook și spune, sau vorbești cu prietenul tău să te filmezi în timp ce tu ceri socoteală și ai dreptul, e dreptul tău să ceri socoteală ca membru de partid, să vezi cum a fost cheltuită această subvenție. Deși eu cred că ai avea dreptul ca și jurnalist. Știți că ce datorii au partidele? Publici. Partidele sunt înnecate în datorii și PNL și PSD. Și o să spuneți, domnule, plătesc sediile. Păi și aici la sedii. Se spală mulți bani, da. Au datorii pe niște contracte de consultanță de care te sperie efectiv. Eu nu pot să cred că poți să plătești ca partid normal, dacă nu dai din buzunarul tău și închei contractul să dai 10-15 milioane de euro unei firme de consultanță care să te ajute să câștigi în alegeri, o firmă din Israel, o firmă din Statele Unite ale Americii și așa mai departe. Și când vezi sau cel puțin analizezi, să vezi, bă, ce campanie a avut partidul respectiv de a plăti sau candidatul respectiv. A avut o campanie de două parale. Adică n-ai văzut nimic nou și bașca, rezultatul a fost unul foarte prost. Păi cum așa, ai mai dat 2 milioane de euro? Nu doar că ai dat. Dar nu cumva mă gândesc eu că tu i-ai dat pe hârtie 2 și ai sau 5. Nu, îți dau 5 pe hârtie, dar 2 mi le dai mie. Mă gândesc și la varianta asta. Se vehiculează și aici sume foarte mari în campanie. Campanii se recuperează din campanie. Partidele care... O firmă foarte puternică din Neamț cotizează foarte mult, undeva la 10 milioane de euro, parcă n-aș crede, dar mă rog, o să vedem. Dacă s-a furat domnul Cătălin? Pentru un candidat. Ar trebui să crezi. Eu știu, bănuiesc despre cine este vorba, nu e cazul să dăm nume nici de candidat, nici de firmă, pentru că nu sunt probe, însă eu atât pot să spun și susțin treaba asta, pentru că am și scris, am spus-o și aici de nenumărate rânduri, părerea mea este că s-a furat cumplit. Deci vorba aia tâmpită a românului că bă, a furat, dar a și făcut ceva,
Cred că pentru județul Neamț erau fotografii pe Facebook. Înseamnă niște sume asfalt foarte mari. Da. Da. Deci a făcut ceva, dar a și furat, aș spune. Asta mai vreau degrabă să vă spun. Mie nu mi se pare normal, domnul Daniel. Pe mine nu mă poate convinge. Dom'le, nu e obligatoriu să mergi în partid. Nu e obligatoriu să faci politic. Dom'le, nu ai bani, nu ai cu ce. Asta și nu e obligatoriu, bă. Tu nu vezi ca că stau, să primești bani, nu vezi că ca stau să... atârnați, exact stau ca la... atârnați pe diserii de partide ca să candideze. Cum adică obligatoriu? Pe cel mai bine în momentul de față în România se trăiește din politică și administrație publică locală. Cum adică să nu te bați? Nu ai văzut pe toți îmbrăcați în cămăși? Am văzut pe doar pe un singur candidat, dacă mi-a scăpat vreunul, îmi cer scuze, l-am văzut doar pe Radu Samson, cel de la USR, zic, bă, să-l văd și pe Samson în alb și că am încheiat cercul. N-am văzut un candidat până la Samson, că Samson era în sacou, în costum. Cămașa parcă bleu, dacă mă șel, din ce am văzut. Dar am urmărit special. Băne, toți candidații, fie că de la PSD, de la PNL, de la ce e alt partid, USR? Toți candidații am văzut cam USR, da, învățat îmbrăcați în alb. Bine, asta e modă luată de la USR. Sunt într-adevăr candidați care merită. Nu, Liviu Dragnea, el a venit cu cămașa albă. Merită să poarte cămașa albă. Albul, ducându-te cu gândul la curățenie, în primul rând, adică... Cămășile albe, ăștia vin cu altă mentalitate. Vin dar cu altă... Sunt unii, mai ales cei care se duc cu mușca pe căciulă, pe ei ar trebui să îmbrace cămășii negre, la cât sunt de pătați. Adică n-au nicio treabă. Deci să nu crezi tu că îți rup nasturi la cămăși, așa, pozând și venind să cercească voturi de dragul proiectelor pentru comunitate. Fie ea la județ, comunitatea, județul Neamț sau comunitatea locală. Nu, cei mai mulți dintre ei au niște interese meschine, unii și le-au pus în practică și nu se mai pot da deoparte, n-au cum să renunțe atât de ușor la ciolan, vorba aceea, nu? Cu ciolanul și câinele, și vor în continuare să proiecteze pentru noi și pentru buzunarele lor. Pentru sunt alții care vin flămânzi, care au mai trecut prin experiența asta și mai vor o tură. Sunt unii care de la distanță îi ghidonează pe alții să-i pună acolo și să lucreze pentru ei. Și sunt într-adevăr și candidați onești, pe care i-am simțit, nu vreau să fac reclamă. Sunt candidați onești, oameni care îi simt și vezi că vor să facă ceva bun, dar care nu au nicio șansă. Nu au nicio șansă pentru că mesajul lor ajunge foarte greu la electorat. Unii se supără că la vorbește nu știu cum bucureștenește și nu este de la noi. Nu mă refer niciun caz la Piatra Neamț. Mă refer chiar în oamenii plecați din Roma și care s-au băgat și ei într-o istorie din asta politică. Sunt oameni care efectiv s-au săturat de ceea ce se întâmplă și vor să facă ceva. Din păcate nu vor avea șanse, pentru că românii nu știu să analizeze. Ei merg acum, bă, lasă și ceva. A furat ăsta, dar a și făcut ceva. Și, mai important, ăia din administrație zic, bă, au furat, că a vorbit cu unul. Un cetățean, un angajat. Ce, bă, au furat și ei, dar n-o dat și nouă, bă, salarii mari. Păi, hai să... Păi să ai ca șofer, conducător auto. Doamne ferește, n-am nimic cu nimic cu șoferii, e ok. Am ceva cu modul în care un șofer de la privat are o leafă pe care o are și un șofer de la primărie are o leafă pe care o are. Pe același lucru îl face și unul și altul, dacă îi sunăm așa, da? Tot de vorba, ăla de la privat, de multe ori pleacă cu două, da, trei ore, stă două, trei ore peste program dacă are patronul nevoie de el, se plimbă prin toată țara, pe ăla de la stat mai bagă și mâna în benzină, mai ia și un bon, se duce mai când stă se la duce, umbră, mai stă la umbră, la ora 12 a plecat acasă sforă, dacă primarul e plecat și el și așa mai departe. Și el ia 4.000 de lei și ăsta ia 3.000 de lei cu chiu cu vai. Adică nu e normal. Da. Și lumea asta cam trebuie să... Asta. Dar asta apropo ca să înțeleagă oamenii de ce există îngrămădeala asta. Și e o imagine care efectiv mi-o face grață la propriu. Deci m-a îngrețușat și nu acum. Dar acum, cel puțin în precampania asta, simt foamea și disperarea mult mai mare la mulți candidați. Dom'le, nu vor să piardă. Păi, și explicația este simplă. Nu vor să piardă. Unii nu vor să piardă, alții vor să câștige. Ciolanul este mare. Vorbim Ciolanul de este gros. Ciolanul este gros, salamul este gros, iar foamea în privat este cumplită. Firmele se înclid. Noi vorbim aici de câteva luni bune, că situația din privat este complicată, da? E complicată din punct de vedere... Unde te mai duci tu să ai salariu 100 de milioane? Care nu sunt foarte mari în privat. 100 de milioane în mână. Sau mai bine, da. Sau că tendința va fi de creștere. Ați văzut în prefecturi? În prefecturi s-au dat sporuri. Eu astăzi vreau să arătăm niște poze din... doar așa subtil ce am găsit legat de județul Neamț. S-au dat sporuri
cu nemiluita în aceste luni de pandemie, în domeniul medical a fost jalea de pe lume, s-au dat sporuri de 85% în Oradea. În Oradea, unde e situație foarte gravă, da? În județul Bihor. Salarii foarte mari. Deci jaf la drumul mare. Iar în administrație am vorbit, cred că am mai povestit, am vorbit cu un deputat și am zis, domnule, n-ar fi de indicat ca, eu știu, județul Buzău, județul Neamț, să mai scadă puțin numărul comunelor. Vă deranjează așa de mult dacă mai scădem? A, nu, nu se poate face, că nu știu ce se întâmplă. Dar să limităm totuși numărul primarilor la două mandate, dacă tot președintele țării, cel mai votat om al României, are două mandate, așa, și nu-i discriminat, și nu-i nicio... Da? Hai să lăsăm și primarii două mandate. Nu, aici e discriminare. Bine, măi, discriminare. Hai să-i lăsăm 30 de ani să mănânce. Au proiecte și nu se pot dezlipi de acolo. Nu, mi-e pare foarte rău. Neapărat în administrație trebuie făcută o schimbare. Eu nu spun reformă sau altă, o schimbare și revenit la salariile care erau odată. Deci răul pe care l-a făcut Liviu Dragnea poate să se supere, să mă scuipe pe stradă, să-mi spună ce vor. Deci nu să voi ieși la vot. Pe clanță. Nu vom putea ieși la vot sub nicio formă ca noi cei care trăim în mediul privat și trăim cum trăim și trăim din ceea ce vindem, da? Și ce reușim să încasăm. Noi suntem mai supli. Să-l punem pe unul care are 100 și ceva de milioane, care așa să-i facem fundul gras. Așa. Deci mie mi se pare normal ce se întâmplă la ora actuală în România. Deci gluma asta, deci cred că cât sperați să iasă lumea la vot? Așa, în procente. Păi nu știu. 20%? O să fie undeva între 35-40%, sub 50%. Dar dumneavoastră nu știți. Nu știți ce condiții sunt pentru a sta la vot. Electoratul PSD e pe fond de pandemie. Și? Trebuie să stai la un metru, trebuie să trebuie să te ștergi, te speli, să te dezinfectezi. Deci multă lume va renunța la lucrul ăsta, da? Nu, eu nu din cauza să renunț, pentru că mă scârbă de tot ce înseamnă politica România. Dar m-aș duce fără niciun fel de teamă, care e problema? Îți pui masca, ca să anulezi votul. Nu, sau da, că... dacă am timp mă duc să-l anulez așa de dragul. Mie nu mi se pare normal diferența asta sau cum să spun, asta nu-i inechitatea asta așa, nu o vede nimeni. Da? O vede, dar trebuie să o și înțeleagă și trebuie să fie luate și măsuri, pentru că mafia, corupția în țara asta nu ar fi ajuns la nivelul ăsta dacă exista reacție din partea populației. Dar cum populația nu reacționează, uite așa își fac de cap și te prostesc pe față și tu țipi în pat. În ultimii 4 ani eu am scris de nenumărate cazuri de jafa banului public și pe cuvântul de onoare. Știu că sunt multe dosare întocmite, dosare aflate în lucruri pe la Poliția Neamț, dosare declinate la Bacău, vreo 3 sau 4, ca urmare a dezvăluirilor pe care le-am făcut. Dom'le, în 4 ani n-a fost trimis unul în instanță, să fie trimis în judecată. Niciunul. Nici nu mai știu care este soarta dosarelor. Parcă era un lucru câteva, probabil că s-au dat clasare în altele, pentru că urmărirea penală este secretă și nu poți să afli, dar o să încercăm să aflăm. Dar sunt cazuri concrete pe care le-am prezentat, pentru că eu îi rog pe cei despre care am scris, s-au simțit lezați și au scăpat, procurorii au clasat cauza, să mă dea în judecată. Chiar vreau să mă dea în judecată, să mergem în instanță, poate așa reușim să-i dovedim. Da. Să dovedim că au vândut o mașină, de exemplu, un ciur, pe care le de pe piața liberă cu 5.000 de euro, l-am vândut cu 20.000 de euro la o companie a primăriei, de exemplu. Și să spună că totul este corect. Ce am vorbit noi la sau lunile au cumpărat, astea? Au făcut achiziții supraevaluate 200 de ori. Târgul de Crăciun, despre care am scris am târgul de la Piatra Neamț. Piatra Neamț, prima ediție 2016-2017, pe s-a furat într-o veselie acolo. Lucru confirmat, inclusiv după ce am scris eu, inclusiv de Curtea de Conturi. S-a furat într-un hal fără de hal. Nici nu știm dacă au fost recuperate sumele respective. Ce să mai vorbim de trimitere în judecată a vreunui? Bă, dar ce facem acolo? Chiar dacă recupera banii. Adică eu o fur și dacă mă prins, e un nebun de jurnalist, se ține de capul nostru, dăm banii înapoi și am scăpat?
Păi dar tot infracțiune se cheamă când bagi banii în, bagi mâna în banii, în banii publici. Noi mai pedepsim pe ăștia care fură din banul public? N-am văzut unul. Este vreo unul, Cătălin, că de asta spun. Ar trebui desființat, să se supere polițiștii puțin în pasă, aș desființa serviciul ăsta de investigare a criminalității economice în secunda 2. Din nu poliție? Fac absolut, din poliție, nu fac absolut nimic. Și automat și zona aia de parchet. Nu fac nimic, nu am văzut nimic pe zona asta. Nu mai zic de corupție, avem de ghea, DNA-ul am înțeles, deci, să încerca cineva să-mi explice, poate pe bună dreptate, că sunt doar 6 procurori la DNA și destul de dificil pentru că au foarte multe dosare în lucru, iau 2 județe, zonă de acțiune, Neamțul și Bacău, sunt multe dosare și am văzut că într-adevăr la Bacău au mai fost câteva dosare care au mai... au fost făcute publice, mă refer la cazurile care au cu inculpați trimiși în judecată, ceea ce nu e puțin lucru. Bă, dar n-avem mică corupție? Bă, da, poliția are atribuții pe mica corupție. Asta care doare cel mai tare, ăla care își cere în policlinică bani, liftierul, să zică, da, bă, și liftierul, dacă a cerut bani, îl băgăm la luare de mită, asta e ce să-i facem, dacă a cerut bani. Toate cazurile astea care ne obosesc pe noi și de care ne lovim aproape în fiecare zi, sunt niște cazuri, sunt niște infracțiuni până la urmă. Dar nimeni nu face absolut nimic. Bă, du-te, bă, sub acoperire prin spital. Du-te să vezi prin saloane, cam cât e șpaga la ăla, cât e șpaga la ăla. E o problemă, că dacă se duce omul și dă de bună voie, dar nici ăla n-a trebuit să dea. Dar el crede că dacă dă bani, gata, scapă cu viață și operația e mai reușită. La ce salariu au medicii, cred că n-ar trebui să mai ceară niciun leu. Peste 200 de milioane, mulți dintre ei... 200 de milioane de lei vechi. O carte în Franța, Bernard Lévy, asta așa ca o paranteză, domnul Daniel, un mare filozof, un regizor, un om senzațional, o carte care nu va fi niciodată tradusă în România, spunea și el, a zis, domnule, ce am văzut eu în nebunia asta a pandemiei, această dictatură a medicilor, care și ei sunt foarte răi, și ei sunt foarte... În fine... Ca să lămurim lucrurile. Noi nu putem să mergem la vot, să vă votăm pe dumneavoastră, să aveți salarii mari și noi ce să facem? Să ne întoarcem la muncă de luni și să spunem, bă, hai să vedem cum ne mai descurcăm cu viața prin România sau... Asta mie mi se pare o glumă proastă. Ei, votăm dacă o să facă și în privat salarii. Nu! Mâine veniți și reveniți la salariile de altă dată. Că sunt salarii nemeritate, domnul Daniel. Sunt salarii nemeritate pe care le iau. Nu vă supărați, asta e nivel de România. Am mai spus-o, în administrația din România sunt salarii ca în Norvegia. Deci Norvegia care e o țară foarte scumpă. Nu vă supărați. Mă îndoiesc. Să mă înjure toată lumea și să ne înjure toată lumea. Salariile sunt mult mai mari în Norvegia, domnul Cătălin. Nu, eu vorbesc la nivel de administrație. Acor fi în privatul lor, că aia or avea, eu știu... Nu, peste tot sunt salarii de bun simț, dar discrepanța între stat și privat nu e atât de mare ca în România. Că asta este durerea. Ceea ce spuneam mai devreme, nu e normal ca un conducător auto, un șofer la primărie să câștige 40 de milioane și nu la privat, care muncește un profesor mai mult. Nu știu cât mai profesori, că și profesorii debutanți cred că au salarii mai mici, ceilalți care înaintează, iau grade și așa mai departe, au salarii bunișoare. Nu, în privat, candidatul la primărie, am văzut că sunt foarte mulți dintre ei, sunt supărați că ar fi trebuit să le crească lefurile, dacă nu mă înșel. Nu, e o poveste. În pandemie, domnul Cătălin, în pandemie cei mai mulți dintre ei au stat acasă și nu s-au implicat atât de tare. Bașca, pe un timp, perioada vacanței, că asta este legea, ei mai încasează niște salarii. Eu cred că ar trebui să dăm, și nu numai ei, cam toți din zona bugetară să dea dovadă de solidaritate, să înțeleagă situația care e destul de grea și ne așteaptă vremuri grele și să renunțe puțin la pretențiile astea financiare. Am spus, cei de la privat care aveau minim pe economie, ca și la privat, cei mai mulți angajați la privat sunt plătiți cu minim pe economie, iar patronii fac în așa fel, pentru că dările către stat sunt foarte mari, patronii fac în așa fel încât să le mai dea niște bani la negru, da? Oamenii au plecat în pandemie, au primit de la stat minim pe economie sau calculul a fost făcut salariile compensatorii. Ei, județul Neamț este primul, ca să le spunem la cei care candidează, județul Neamț este primul din România, este ultimul din coadă, ca să spunem așa, cu cele mai multe salarii minime înregistrate la ITM.
Bun, iar cei care lucrează la buget au stat bine mersi pe salariile alea mari, au stat acasă cu 75% doar în momentul în care au făcut prin rotație, făceau video muncă, unii stăteau acasă, alții așa, și au luat în continuare vouchere de vacanță, norme de hrană. Sunt și la instituțiile de cultură, cum Carmen Seculare, muzee, dar muzeile au fost închise. Bun, eu înțeleg că toată lumea are probleme, are credite, dacă ăluia de la privat i-a dat 1000 de lei și el câștiga 3000, că mai lua la negru, cum mai lua și așa mai departe. Cum poți să-i dai tu unui muzeograf salariu întreg sau la toți cei care lucrează la un muzeu salariu întreg în toată perioada pandemiei? Domne, nu spun să-i lași fără bani, dar nu ai cum să nu tai. Băi, omule, dacă tu nu vii la muncă, este situația care este. Măcar un 20%, pentru că banii aia sunt împrumutați. Tu nu tai bilete să-ți mai intră un copil, un tânăr, un turist să vadă ce ai în muzeul ăsta. Ar fi de înțeles, dar nu, toți spun vrem bani. Iar PNL-ul dăm bani. Cât o să mai dea, cât o să ducă în cap cu burduja după el, imediat, nu mai e mult până când intrăm într-o situație din care nu știu cum o să ieșim, pentru că PNL-ul împrumută la greu ca să fure și ei, unul la mână și să facă față, să-i mulțumească pe oameni până la alegeri. Că asta este scopul lor. Să-i mulțumească crezând că, vezi, Doamne, o să fie votați inclusiv de cei din administrația publică locală. S-au înșelat amarnic. O să fie votați un ciuciu, vorba aia. Ăia o să-i vorbească, voteți pe PSD-iști, că nu PNL-ul a dat salariile nesimțite. Salariile nesimțite au fost date de Dragnea și PSD. Oamenii de la buget, cei mai mulți dintre ei, o să voteze cu PSD-ul. Iar PNL-ul o să-și piardă inclusiv votanții. Eu, dacă ar fi luat niște măsuri pe care le-au promis, eu îi votam. Nu-i votez. Nu-i votez pentru că au promis că taie pensiile speciale, exact, că o să rezolve bugetarii. Da. Pentru ce faci, mă? Tu, de fapt, tu ești de dreapta și îți omori care trăi pe privați și tu, de fapt, spui că ești de dreapta, dar faci politică de stânga. Ok, și oamenii trebuie Bun, să... Și, aia, și unii și alții, domnul Daniel, și unii și alții. Că așa, în istorie, au fost... Deci Tăriceanu a făcut politică de stânga, vă aduceți aminte? Perioada când a fost el prim-ministru? La mine există stânga-dreapta, la mine există gașca de stânga, gașca de dreapta. Nu există, am vorbit despre ideologie de stânga, politice. Cum bate vântul și cum reușim să-i fraierim pe oameni. Ce mă impresionează prost sunt partidele, e partidul ăsta nou, care cred eu că o să dispară. Care sau nou? Să dispară. PPU-ul ăsta? Nu, PPU-ul, dar nici nu, PPU-ul este o poveste. Cine? Nu, USR-ul, care e relativ nou. E o mare dezamăgire pentru mine și cred că pentru mulți e o mare dezamăgire. Nici n-a reușit acum să vină. Sunt oameni care vor candidați să schimbe ceva, dar repet încă o dată, având în vedere că este un singur tur, nu vei avea timp să reacționezi. Da? Poate și în mentalul colectiv, da? E o idee, domnule, hai că nu mă duc în primul tur acolo, sunt, eu știu, 12, 14, în orașele mari, așa, sunt mulți candidați, da? Păi îți dai seama că nici nu... Hai că merg în turul 2 să văd atunci cine rămâne și atunci merg să votez. Adică ar fi și o emulație în jur, în rândul alegătorilor. Se fac tot felul de calcule și sunt niște jocuri murdare. Știi și tu foarte bine că la nivelul județului Neamț există o serie de acuzații aduse din partea unor liberali, acuzații lansate la adresa fostului primar de Roma, Lucian Micu, de exemplu, fostului primar de Piatra Neamț, Dragoș Chitic, știi foarte bine, ei sunt acuzați că unii îl bagă în această ecuație și pe domnul Leoreanu. Domnul Leoreanu a spus că nu este adevărat, că el nu face parte sau nu face niciun astfel de joc. Cert este că cei doi fost primar de la Roman, incompatibilul Lucian Micu și primarul de Piatra Neamț, liberali, nu vor mai candida și domnul Micu... Nu vor mai candida la PNL. Nu vor candida la PNL, iar PNL-ul, din punctul meu de vedere, o să piardă multe voturi, ceea ce înseamnă, de exemplu, că nu o să piardă la Roman, de exemplu, primăria, dar o să piardă multe voturi, ceea ce înseamnă șanse mai mici pentru Mugur Cosmanciu, candidatul la... De a câștiga alegerile. Și acuzațiile din partea aia au venit, că am văzut tot felul de postări, că au început să cadă măștile, că nu știu ce și așa mai departe. Lucian Micu ar fi trebuit, sau Lucian Micu, prezent la Radar TV săptămâna trecută, joi, l-am văzut. A spus că a fost candidatul PNL-ului cu o seară, două, înainte de a fi lansate candidaturile.
În momentul în care a fost lansată candidatura, a fost anunțat domnul Leoranu, el a spus că da, e în regulă, asta e, domnul Leoranu e mai experimentat, a făcut mai multe pentru Roman, e, are mai multe aturi, ok, el să fie, nu se gândea să plece. Dar în momentul în când a făcut un pas înapoi domnul Leoranu și a spus că așa, bă, vreau să candidez eu. E bine, ci că atunci s-a întâmplat de apărut și ordinul prefectului pe care noi l-așteptam de foarte mult timp, unul la mână și doi la mână, ci că ar fi solicitat să fie depusă candidatura lui la birou electoral și în cazul în care a fost respinsă ceea ce s-a întâmplat, să renunțe și să vină al doilea, o altă variantă de candidat. Ceea ce nu s-a întâmplat, s-a simțit trădat, asta a fost explicația lui de pentru care a plecat. Bun, acum el a căutat o ieșire, fiecare acum e uman să găsește o explicație cât de cât credibilă. Bun, în fața electoratului. Dar a ajuns în alianța asta PSD-PPUSL, dacă nu înșel, Partidul Voiculescu, da? ALDE nu intră în alianța asta, și să fie candidatul acestei alianțe. Iaca nu a reușit, că trebuia să abordăm subiectul ăsta, i-a fost respinsă candidatura, eu eram convins procent de 99%. Și nu pe bună dreptate? Da, pe bună dreptate, dar el a crezut că nu o să îi se întâmple asta, probabil că s-a bazat pe ceva, nu știu pe ce să fie bazat, dar iată că nu i-a fost acceptată candidatura și, repet, pe sentința aia definitivă în alte curți privind incompatibilitatea declarată de Agenția Națională de Integritate, eu asta am și spus de fiecare dată, legea este destul de clară pe incompatibilitate. Spune clar, când ai a rămas raportul definitiv, măsurile sunt astea. Îți pierzi postul, funcția și nu mai ai dreptul să candidezi pentru o funcție eligibilă timp de 3 ani. Parcă așa sună legea. Deci e clar, n-ai ce să discuți aici. Deci el n-a înțeles treaba asta și a insistat din punctul meu de vedere, probabil că sau poate știa. A fost un joc până la urmă, că și ăsta este un joc, că poți să tragi subiectul, poți să-l tragi să-ți fie ție favorabil, să spui, dragi romașcani, eu meritam să votez, să candidez, dar iată ceva s-a întâmplat, undeva s-au făcut niște cărți, poți să vii să arunci pe piață o astfel de fumigenă și să susții din poziția pe care o ai pe candidatul, să susții pe candidatul cel care va fi PSD pe PUSL, bănuiesc că Alina Antochi. Cred că asta este varianta, va fi varianta în cazul în care domnul Micu îi pică. El a contestat și a fost respinsă contestația ieri, avea posibilitatea să facă apel, dacă mă știu, să conteste decizia tribunalului, dar vedem imediat dacă a făcut-o sau nu. Cert este că astăzi, parcă astăzi, Alex, nu? Astăzi, destul de târziu din punctul meu de vedere, domnul Micu a deschis două procese la Tribunalul Neamț, două procese pe care toți cei care au fost și-au pierdut mandatele ca urmare a incompatibilității sau conflictului de interese le-au deschis la vremea respectivă. Este vorba de cererea de suspendare a ordinului de prefect prin care a fost încetat mandatul de primar înainte de termen și cererea de anulare a ordinului de prefect. Eu cred că ar fi trebuit să fac mai repede treaba asta, cred că au trecut 2 săptămâni, 10 zile de când a fost emis ordinul de prefect. No, dar mie mi se pare ce se întâmplă? Anularea era un proces, procesul ăsta merge pe anularea de ordinul și suspendarea însemna suspendarea ordinului până în momentul în care se judeca procesul de anulare. Avea șanse ca instanța să spună, să-i dea câștig de cauză în procesul de suspendare a ordinului și era repus în funcția de primar și se judeca anularea. Anularea se judecă în timp, ceva mai mult timp. Cred că a pierdut niște timp. Și nu mai are posibilitatea să mai... Nu se mai până pe 19? Nu cred că se încadrează, dar cine știe, poate că... Na, mai sunt, poate pentru mai ei se rezolvă mai repede. Nu, mie mi se par lucruri de astea făcute disperare pentru a arăta. Nu, domnule, hai să arătăm că suntem coreți. Asta aș fi vrut și domnul Chitic la Piatra Neamț ar fi putut să iasă onorabil. Mai ales că domnul Daniel să dăm o explozivă așa pe parcursul emisiunii, să mai... O explozivă. A apărut un caz de coronavirus, chiar, cum să spun, lângă birou, ca să spunem așa, biroul domnului Chitic. Da? Un caz pe care nu l-a auzit nimeni în oraș. Da? Persoana respectivă a venit din concediu, a venit foarte bine, mersi. Acum, cred că și la ora actuală este internată. De ce n-a anunțat nimic? De ce nu s-a întâmplat nimic acolo în primărie? De ce lucrurile au fost ținute așa... Cum să spunem, să nu-i sub țamba, pe cine oameni se sperie?
Dar cine e vinovat? Dar sunt oameni care... Se poate întâmpla oricui. Ar fi trebuit să-l testeze pe angajatul respectiv înainte sunt oameni... Păi dumneavoastră, dacă ați fi lucrat acolo în birou ăla și nu dacă aș fi știut... Dacă aș fi lucrat în birou ăla, aș fi ieșit public și aș fi cerut socoteală primarului. Dar când ești un laș, domnul și te gândești... Domnul primar acum vine și când ești un laș, ca angajat, domnul Cătălin, când ești laș și te gândești la leafa ta pe care o obții nemeritat de cele mai multe ori, nu o să ai curaj să vii public să spui, uite bă, domn primar, n-ai făcut nimic, n-ai nicio decizie, ce trebuie în primăria asta? Dar trebuie, în mod normal, cei care vin în concedii, indiferent că declară că au fost în sănătate sau nu, să fie testați. Zic eu, na, dacă ai fost la mare, bă, hai să te testăm, pentru că tu intri într-un birou în care sunt 7-8 oameni. Dacă ai dansat manele pe manelele lui Salam la terasa lui Baldan și a luat un coronavirus, ai venit și l-ai împrăștiat în toată primăria. Gândiți-vă dumneavoastră câtă lume a intrat în primărie. E, asta e, lasă că nu se întâmplă de fiecare dată s-a ajuns să se infecteze toți. Dar văd că am găsit procesul, dosarul domnului Micu, înregistrat pe 14, a fost înregistrat, deci nu astăzi, pe 14. Vineri. Este dosarul privind în care a cerut suspendarea executarea actului administrativ. Are termen pe 9 septembrie, destul de târziu, iar anularea, să vedem dacă a fost stabilit termenul, n-a fost stabilit termenul anulare, o să dureze încă. Astea sunt procese care nici nu-și mai au rostul, pentru că dacă va câștiga, de exemplu, poate ar putea să ceară niște daune, dacă o să câștige peste 3 luni, ce o să facă? O să fie alt primar, ales democratic, n-are nicio șansă și mă uitam să văd... Poate să, eu știu, să prezint un document, uite domnule, instanța mi-a dat dreptate, nu știu ce, adică să ieși cât de cât onorabil. Roman TV a avut dreptate în ceea ce am spus aici. De fapt, tu ai susținut sus și tare că domnul Micu nu are șanse de câștig. Achiriloae este candidatul PNL. Da, este candidatul, nu e un candidat surpriză, pentru că domnul Leureanu l-a anunțat în urmă cu este, dacă vreți așa. Să vă spun așa, prin ce am mai urmărit eu așa, prin sate, prin comune, pe unde am mai umblat, ce am mai văzut bannere, că am văzut o colecție întreagă de bannere, este un banner unicat cu trei persoane. Asta înseamnă că se apelează la... cum să spun, la imaginea lui domnului Leureanu, nu? Să aducă voturi pentru cei doi. Așa s-a întâmplat și la alegerile parțiale din 2017, când domnul Micu a fost ales primar, domnul Leureanu părăsind această funcție pentru cea din Parlament. A fost cu domnul Micu prin orașul Roman, de mână, cum se zice. Am văzut acum că domnul Leureanu îl susține pe domnul Achiruia și pe domnul Cosmanciuc, domnul fiind liberal. Bine, există tot felul de teorii, nu știu că sunt de reale sau nu. Există așa și un parfum de credibilitate, dacă stai să analizezi, adică poți să spui că ele sunt, ar fi valabile. Dar neavând probe, e greu să acuzi. Spune că există o... Că, și asta e un adevăr, că există două grupări în PNL, iar una e normal PDL. Vrea fiecare luptă pentru, PDL. Nu, ca să controleze partidul. Ce să controleze partidul? Să-l controleze în primul rând de acum, pentru că cine e președinte face și lista la parlamentare, vă dați seama că acolo sunt niște lucruri foarte interesante. Cine e președinte, acum cum sunt liberali la guvernare, au un cuvânt greu de spus în ceea ce privește funcțiile la deconcentrate, pe cine schimbăm, pe cine nu schimbăm, cum schimbăm, pe unde schimbăm, iar asta de multe ori nu se face pe... sau de cele mai multe ori nu se face niciun caz pe criterii de competitivitate, pe alte criterii, unii reușesc să reziste, se bat cu pumnul în piept că au făcut și că au drept, dar sunt tot oamenii celorlalți și așa mai departe. E politică ca în România, politica... Cu pic și poc, cum spune Biugi Mafia. Da, mă uitam, am găsit și dosarul, ca să venim și cu această informație, și dosarul de la judecătoria Roman. Știți că domnul Micu a contestat decizia biroul electoral care nu a acceptat candidatura și a pierdut la judecătoria Roman. S-a judecat foarte repede, cam 24 de ore se judecă astfel de procese. S-a judecat și a fost respinsă, cum bine se știe, această... Deci nu mai poate candida? Da, avea posibilitatea să facă, nu văd pe portal, să facă apel, să conteste această decizie. Văd că nu a făcut-o, cel puțin nu apare informația
pe portalul, mult puțin să văd și pe... Am văzut că la Ionel Arsene nu e valabilă o postare de acum, eu știu, o zi sau două, în care spunea, domnule, susțin pe Da, nu Micu. Apare că ar fi făcut apel, ar fi contestat această decizie a judecătorii Roma. Poate a făcut-o poate și nu s-a înregistrat pe portal. Poate sunt și nu s-a actualizat. O să aflăm. Da, asta e. Asta e. Bun, ce va aduce nou, domnul Daniel, mai avem cât, 10 minute? Ce va aduce nou? 2 minute. Cât? 2 minute. 2 minute mai avem? Da, ce va aduce această... ce a făcut PSD-ul astăzi? Moțiunea. A băgat moțiunea. Moțiunea. Schimbă ceva? Cade guvernul? S-ar putea să întâmple foarte multe lucruri. Cel puțin pe surse îmi spunea cineva, e un scenariu de luat în calcul, deși dată fiind perioada asta, care nu e deloc una ușoară, că sincer să fii, dacă te gândești să ajungi la butoane, acum cred că nu este cel mai bine la butoanele țării. Situația financiară este una dezastroasă. Dezastroasă era și când au preluat o guvernare a PNL, când au preluat țara să o conducă, așa e și acum, poate chiar și mai rău. Unii spun că o să pice guvernul și PSD-ul are această posibilitate, fără doar și poate, sunt voturi necesare cu DMR-ul, cu Pro-România și cu care mai sunt. Deci Pro-România nu intră în discuție. Ar fi dispus să, problema, să dărâme guvernul. Deci de problema este alta. Vin alegerile locale în septembrie. Nu știu câți dintre românii ar savura și ar fi de acord cu un astfel de joc. Adică, bă, în perioada asta critică tu dai guvernul jos, pe de alte, pe bună dreptate, bă, dar alte treabă n-aveți. Nu sunt atât de multe lucruri de rezolvat în țara asta, trebuie să dați guvernul jos. Este riscant. Probabil că ei au niște sondaje, că de fapt nu sunt ei cine? PSD-ul? Politicienii. Da, PSD-ul a pierdut enorm pentru electoratul lor. Deci au stat și au votat cam tot. Deci au stat în umbla lui Iohannis, cel puțin domnul ăla care conduce PSD-ul astăzi. Nu l-au pe Nostradamus în echipă ca să știe ce trebuie. Ei fac niște sondaje și întreabă pe un periodic cu cine ai votat, dacă am face asta, dacă PSD-ul ar introduce moțiune de cenzură, ea susține, ați fi de acord cu ei. Deci ei au niște decizii pe baza unor studii sociologice. Nu se joacă cu focul să piardă și mai mult decât au pierdut. Și e posibil, nu știu, unii spun și eu cred că e periculos acest joc, că o să pice guvernul și după ce o să pice guvernul și președintele o să poate să facă și el jocul lui, poate se merge pe suspendarea președintelui. Iar după suspendarea președintelui, în momentul în care va veni în perioada cât e președintele suspendat, o să avem un președinte interimar. Ei, atunci cine poate putea... fi Titus Corlățean sau cine de la Senat? Președintele Senatului. Dacă nu poate el, președintele Camerei Deputaților. Dacă nu vrea. Are o problemă, eu știu, poate îl doare cap ca idee. Deci să meargă pe până la suspendarea președintelui. Și atunci pot trece niște legi, nu? Ar putea să treacă niște legi și ar putea să facă multe lucruri. Întrebarea este, din toate aceste, ceea ce am vorbit noi astăzi și sunt alți, noi nu suntem, nu avem pretenția că suntem analiști, sunt niște lucruri pe care le vedem și le comentăm aici în platou Roman TV, însă întrebarea este câte din aceste lucruri sunt pentru poporul binele populației. Dar dacă e spectacol și dacă e show, omul se hrănește și cu ăsta. Am văzut pe bună dreptate și PSD-ul are dreptate când țipă că cei de la PNL și-au făcut de cap în pandemie și așa este. Vreau să văd DNA-ul, să-l văd că își face datoria și să vedem la puși la zid pe cei care au furat banii în Da, acel în raport al Curții de Contu este devastator. Trei mari, chiar patru să le spunem așa, afacerea măștilor, firma aia de la Giurgiu, afacerea Unifarmu, da? 56.000 de dolari pentru un de ăla, cum se cheamă, aparat de dentar de, da? Plus foarte mulți bani aruncați în drepturi salariale și așa mai departe. Și bineînțeles,
Da? Și bineînțeles, eu vreau să văd dacă în campanie se folosește acest raport al Curții de Conturi. Domnul Cătălin, Spitalul COVID de la Iași. La Neamț, da, așa cum. Dar la Neamț, de exemplu, au fost descoperite de regulă, că la Neamț doar Spitalul COVID și niște povești cu DSP unde s-ar fi dat, ar fi primit unii niște sporuri din asta pentru COVID pe care nu le-ar fi DSP, meritat. Niște... Eu, părerea mea este că cei de la Camera de Conturi Neamț nu și-au făcut treaba în județul Neamț, a fost o bătaie de joc, cel puțin n-am văzut nimic să menționeze despre dispensele de la Piatra Neamț, de exemplu, care au costat 100 și ceva de mii de euro. Și ce o afacere, sunt alea? Alea sunt, deci în comparație cu ce, nu, ce bani s-au folosit nu, acolo, deci astea sunt niște... Pe, domnul Cătălin, dacă pe aia care fură milioane nu putem băga, nu îi băga că sunt șmecheri și au susținere, să băgăm pe aia care fură 100 de mii de euro. Tu ai vrea să ai 100 de mii de euro în buzunar acum? Da. Pe cine nu și-ar dori în țara asta să aibă 100 de mii de euro? Mai ales că, adică nu ne furați, să iai muncit, să cinstit. Însă vreau să spun că cei de la Camera de Conturi n-am cum și-au făcut datoria aici. Nu știu de ce, e treaba lor, poate să verifice cei de la București. Și la Spitalul Județean de Urgență Piatra Neamț am prezentat informații aici în exclusivitate, dacă mă aduc bine aminte. Știi că chiar am făcut o glumă, că au fost câteva sute de-a lungul timpului de persoane infectate cu SARS-CoV-2, îmbolnăvite cu COVID-ul ăsta 19, iar din 1000 și ceva de angajați cât are spitalul, domne, 1000 și cu 200 parcă mai puțin, toți au luat sporul ăla pentru condiții dificile și sporul ăla care s-a acordat special în perioada asta pentru cei care au luptat cu COVID-ul. Dar erau niște condiții în sensul că trebuia să ai contact, adică să lucrezi efectiv cu bolnavul COVID-19. Am înțeles că au dat și la instalatori, au dat și la unii, serios. Au trecut prin fața. Ceea ce este trist, până la urmă, din câte am înțeles, bolnavii de COVID... Deci au fost mină de aur, mă. Da, deci mină de aur au fost bolnavii. Și bani foarte mulți. Bolnavii de COVID au stat câte 2, 3 camere sau știu eu câte unul. Intra asistenta când intra îmbrăcată toată în combinezonul ăla de astronaut, ca să zic așa. Dădeau da. Medicamentele și cam atât. Am înțeles că unii făceau deci... nevoile în saloane că n-aveau acces nici la baie. Pe cum poți să dai mult? Dar... Exact. Ce au făcut? Au bătut palma batalion. Când au intrat în spital, au bătut palma cu toți și toți au fost supuși riscului de infectare, adică o bătaie de joc exact. Clasic românească, deci, dar ce nu înțeleg e că de fapt ne furăm căciula. Au luat niște bani furat căciula. Da, au luat niște bani munciți, dar fără niciun fel de jenă, pentru că la noi știi cum e. Bă, lasă-mă că dacă iau, nu da, iau s-au prins, s-au prins și cei de la PSD probabil că, mă rog, s-a întins prea mult coarda. E posibil, la ce ai spus tu, la scenariile astea cu președintele Iohannis și aici să-i se tragă preșul președintelui Iohannis, că este aproape inexistent. Partenerii americani vor un om la guvern, da? Și se vehiculează numele lui Maior. Partenerii germani vor și ei un om acolo și se vehiculează numele lui Siegfried Mureșan. O să vedem ce se va întâmpla. Asta că o să cadă guvernul, băi, nu o să fie mai rău. Deci, Pașa Erdogan nu vrea și el un sclav pe aici? Un Erdogan, da. Cine dă mai mult ca să-l numească domnitor? Să-l numească domnitor. O să vedem ce se va întâmpla. Important este 15.000 că... 15.000 de galben de la sclavul... Da. Nu e teamă, văd că în partid... Livescu. În partid de că, mă rog, coronavirusul există, campania merge mai departe. O să vedem cum va fi realizată această campanie electorală, cum vor ajunge mesajele, sau poate nici n-au nevoie de mesaje să ajungă la electorat. Doamne, Cătălin, oamenii sunt sătui de campanie electorală. Și în scurt timp o să vedem... O să dea lupta oamenii care lucrează în sistemul bugetar. Ei o să voteze pentru că votează pentru ei. Aia de la privat, părerea mea că nu se mai voteze, o să voteze foarte puțin. Ce interes mai are sau în cine să mai ai încredere? Un om care și atent la scena politică din România, care e de dreapta, da? Prin definiție, la care lucrează la privat e de dreapta, să spunem, da? Bun, și el zice, bă, uite, ăștia mi-au promis au promis că o să taie salariile bugetarilor care sunt umflate cu boba, că o să taie pensiile speciale, că o să aloce bani pentru investiții în special administrație. Deci noi când vorbim de bugetari, ca să ne înțeleagă telespectatorii, noi vorbim de administrația publică, da? Dar nu numai administrația publică. Administrația publică, noi suntem în urmă.
Nu numai administrația publică, domnule. Sunt și de la poliție să tăiem sporul ăla de excelență, domnule. Să dăm cu el de pământ, domnule. Acolo sporul ăla de excelență este folosit de unii ca să fac niște bani să încaseze pensii ilegale, domnul Cătălin. Pensii ilegale nemuncite. Aia e toată povestea, unul la mână. Mai sunt pe la în alte sectoare bugetare unde trebuie umblat. Nu mai spun de companiile naționale unde se fură într-un hal și sunt niște salarii de leșini. Peste tot ar trebui ăla că fezandat. Băi, să vedem cât e bă, în privat. Păi dacă ăsta are 5 lei în privat, cum să-ți dau mă ție 500 de lei? Și atunci, oamenii de rând, pensionarii, da? Se uită săracii la televizor, da, și le-am demonstrat astăzi, da? Se uită săracii la televizor că nu sunt bani de pensii, nu sunt bani pentru copii, o să înceapă școala cu tablete, cu nenorociri. Băi, de unde sunt atâția bani, mă, să schimb totul, să schimb totul? Sunt bani, mă, nu e bani. Cum să nu fie bani? Sunt o să bani. Mai vorbim. Dacă împrumut, sunt bani și pentru tablete. Păi n-a spus că de unde sunt bani, mă, Cătălin. Tu ai spus săptămâna trecută. Eu n-am s-a făcut un împrumut. Săptămâna asta o să mă întâlnesc cu domnul Burduja, da? A spus că s-a făcut un împrumut special pentru a fi achiziționate aceste tablete pentru copii. Deci, n-au avut nici măcar bani pentru tablete. Păi dacă cred că se împrumută... Vă dați seama, noi ne împrumutăm un miliard pe lună. Un miliard pe lună, Nu, mult mai mult. Eu cred că e mult mai mult. Un miliard pe lună? Nu, mult mai mult un miliard. Cred că e mult mai ca mult. Ca să trăim mai... Cât putem să... În perioada asta, cred că e mai mult. Nu știu, dar cred că e mai mult. Da, vom reveni săptămâna viitoare iarăși la acest raport al Curții de Conturi. Pentru că, repet, este cea mai mare, sau cum să spunem, furăciune, da? Cea mai mare furăciune în ultimii 30 de ani s-au întâmplat în aceste luni când noi am stat în casă. Nu, când noi... s-a furat un stop, domnul Cătălin, acum s-a furat cu nesimțire, adică tu ne spui condensat. Să stăm în casă, că da. Ne atacă virusul și murim și în timp ce noi stăm în casă și ne uităm la televizor, voi ne furați. Deci aici este... Coția este devastatoare. Nesimțirea cât casa. Deci tu spui, în loc să fim solidari, să luptăm, să facem în așa fel încât să ne fie bine tuturor, tu mă sperii, stau în casă, că vine, mănâncă virusul SARS-CoV și tu stai la butoane acolo și cumperi din astea măști cu 100 de lei bucata, unul din care costă 1 leu sau 2 lei sau 3 lei sau 4 lei. Sunt întrebări pe care eu nu mai vreau să mai uităm lucrurile astea, instituțiile statului să vină și să analizeze, da? E raportul de Curții de Conturi care poate să scoată din priză niște oameni, da? Bă, cum ați venit voi și ați preluat conducerea țării, niște unii care nu sunteți de la niște hoți? Adică cum adică? De popor? Voi sunteți hoți? Ați preluat conducerea țării de la niște hoți? Mai zic unul, de la oți. De la oți? Voi oți? De la oți? Cui o predați, bă, conducerea? Altor oți. Și altor de ce? Oți. Altor oți pentru că procurorii, da, domnii procurori, și polițiștii nu-și fac treaba. Și există și cazul de judecători, mă refer la dosarea care ajung în instanță, am mai văzut niște sentințe care m-au dat peste cap, m-au și speriat, nu sunt multe, dar de regulă când se ajunge în instanță, acolo merg treburile cum ar trebui să meargă. Dar dacă judecătorii n-au dosare, n-are ce n-au dosare dea, și să judece. De asta da. Zic, dacă cineva poate să spună mie, județul Neamț, câte cazuri extraordinare am avut în ultimii 4 ani, s-a furat cel puțin 30% din ceea ce înseamnă fonduri publice în județul Neamț. N-am văzut un primar, un viceprimar, un secretar, un contabil, un ce vrei tu să da. Fi fost trimis să apropo de ce te-am întrebat cu ai fost extrem de optimist. Dacă avem 25% prezență la vot, suntem eu zic 35 maxim 40, 30-35 nu 40, cred. 40, deci va fi la 30, spun, va fi spaimă mare. Ne oprim aici. Vă mulțumim. O săptămână bună. La revedere.